Salutare băieți și bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars. Băi, am zis să filmez pentru că sunt la 4 trofee de 6000 și voi deschide și Mega Box-ul, din care sper eu să-mi pice ceva, fraților, că uitați-vă, am decât 18 brawleri și nicio legendară. Îmi lisește Frank, Mortis, Jean, Spike și Crow și Leon, în care Leon, știți și voi, cea mai bună carte, zic eu, din opinia mea pe joc. Voi juca cu pe Colt, deoarece, nu știu, mi se pare ok pe mapa asta. Și care nu aveți clan, dar văd că este plin. Clanul Danny Family este top local, după cum știu, de locul 25, 26, 27, ok băieți, hai să încercăm să facem 6000. Sper eu din primul meci să nu stăm să mai dăm multe, că na, știți și voi, te enervezi când perzi și iei jale. Ok, tragem un fund de țigare și intrăm. Și nu uitați să apăsați și voi butonul de like, fraților, în caz că vă place Brawl Stars-ul, în caz că mă susțineți pe mine. Și hai să vedem ce facem meciul ăsta, fraților. Oarecum tactica mea e să mă duc să iau cât mai multe. Bine, bănuiesc că e tactica oricărui. Să nu stau pe centru, oarecum. Sper să iese cât mai repede. Avem nevoie de loc 3 sau loc 2. Cred că loc 2 avem nevoie. Avem Shelly, Leon. Ok. Am stat prost aici. Nu e problemă. Nu e problemă de război, fraților de pe Brawl Stars. Ăștia n-au de gând să iese, mă, mâncați așa pata. Ok. Oricum stăm să mai iese cât de cât, să nu ieșim pe locul 10, că dacă ieșim pe locul 10 e crimă. Și probabil o să stau să fac alt episod și... sau, de ce nu, alt meci. Ok. Avem noroc că nu e nimeni aici. O să stăm oarecum, să tragem un văd de țigară. Ok, suntem un trofee în momentul ăsta. Deci avem nevoie de loc 3. Să fie fix. Să fie fix 6000. Ok, încă un inamic să eliminăm. Ok. Are cum să ne luăm și noi spațiu. Să băgăm undeva, să băgăm pe centru pe Shelly asta. Perfect. Ok, loc 2. Și n-am ce să fac, are power prea mare, frate. 9 power versus 1 power. Mă, și așteaptă nebunul. Și ratez și, adică dau cu auto-aim-ul când e în apropiere. Ok, GG. Ok, hai să vedem câte din episod. Dacă și 4 minute. Ok. Și nu uitați să lăsați și voi în secțiunea de comentarii ce brawler aveți, câte trofee aveți, că virgulă chiar sunt curios, fraților, să vedem cam pe unde ne situăm noi, cei din România. Eu zic că am venit tare din spate și asta mă bucură, pentru că suntem o fire competitivă. 3-3-3, mamă, pe Colt, ok. 6000, fraților, 6002 chiar. Ok, sper să-mi pice un brawler nou ca să mă duc la 6200, 6300, ca să nu mai am emoții, că scad sub 6000. Deci da, hai să vedem pe cât suntem, pe 4 în clan. La distanță mare, fraților, de... Ok, hai să vedem. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like înainte să ne deschidem Mega Box-ul. Poate așa avem noroc să ne pice și nouă ceva. De ce nu Leon? Pentru că mi-l doresc foarte, foarte mult pe Leon, pentru că e foarte OP.
Mereu îmi pune probleme în meciuri și... Da, let's go boys and girls. Că avem și fete care se uită. Hai să tragem un fund de țigare, fraților, ca de obicei la fiecare chest opening. Poate. Dacă o fi 6, e perfect. 5, fuck you, Supercell. Bă, dar am deschis vreo 6-7 ăștia, frate. Pam 10. Bu, 20. N-am noroc la asta, la chest opening-uri. Tara, 38. Ok. Piper, 39. Măcar îmi dă pe cărțile care nu le-am crescute, să zic, 6 gemuri. Ce vreau să vă arăt până nu o să pun capăt episodului. Uitați-vă, am 312 gemuri, dintre care voi mi-a spus că costă, stați să vă arăt, costă franc. Pe franc mi-l doresc foarte, foarte mult și e epică. Și după cum mi-a spus voi, costă 170 de gemuri. Aștept să-mi pice pe shop orice brawler în afară de Mortis. Nu știu cât costă Mythica sau... Da, Mythica. Nu știu cât costă, știu că legendara undeva la 500 redusă, 700 normal. Ok, nu știu, franc mi-l doresc foarte, foarte mult. Oarecum o să-l crez la 300, îmi garantează. Și poate între timp, de ce nu, o să mai pice, să ajung și la 7000. Ușor, cu muncă și răbdare facem pe toate, nu e problemă. 18 brawler zic că e ok. Și ce să vă zic, fraților, mersi că vă uitați. Și nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Cu voi a fost Dani și până data viitoare, aveți grijă de voi, pa, pa!